Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc de minunați sunteți. Astăzi facem citirea pentru energia momentului prezent din câmpul de energie, din mentalul colectiv la care toți suntem conectați. Fie că ne dăm seama, fie că nu, și transmitem informație în acesta, dar și descărcăm informație din câmpul de energie. Luați de aici doar lucrurile cu care rezonați voi cu adevărat. Ce nu, lăsați deoparte. Suntem unici, suntem originali, dar în esență avem aceeași sursă creatoare, atât că ne manifestăm diferit în planul nostru evolutiv. Există ideea că toți suntem unul și separarea, care de fapt este o iluzie. Este concept filosofic complex pe care foarte mulți dintre noi, să spunem că nu îl înțelegem. În esență, energia se manifestă la fel, avem toți drepturi egale, potențial să manifestăm o viață bună, însă pentru că suntem unici, originali și pentru că avem liber arbitru, deși nu pare, ajungem să trăim experiențe diferite. Aceste experiențe pot părea diferite, dar în esență sunt cam tot pe acolo, asemănătoare. Astăzi vorbim despre codul 25, numărul 25, care reprezintă iubirea universală. Iubirea de aproape, iubirea de tot ceea ce există dincolo de noi. Iubesc tot ceea ce există pentru că în mine este iubire. Dacă eu în realitatea mea văd lucruri negative, văd oameni răi, am numai probleme, astea toate ne reflectă că în interiorul nostru există dezechilibre majore. De ce? Pentru că noi suntem microcosmos care reflectă macrocosmosul. Ce este în noi se regăsește și în exteriorul nostru. Pornind de la această conștientizare, astăzi putem avea parte de parteneriate, de angajamente noi, de lucruri bune în relațiile noastre sau de conștientizări în ceea ce privește relațiile noastre. În Lenormand avem inelul, care reprezintă relațiile, este o carte a planetei Venus și respectiv a casei a 7-a din astrologie. Venus în acest moment se regăsește în Capricorn în casa a 8-a și vorbește despre resurse împărtășite, despre o nevoie de detoxifiere majoră, să las deoparte niște lucruri, să încerc să-mi dau seama unde îmi dau puterea, unde mă comport imatur. Avem Saturn în Pești la 5 grade și Saturn în Pești acolo la 5 grade ne spune: schimbă-te, maturizează-te odată, capătă o altă perspectivă. Vezi că lumea în care trăim se schimbă, lucrurile devin serioase, trebuie să devii serios, să lași în urma ta programele vechi despre cum trebuie să fie o relație, cum trebuie să fii tu, ce ne-a învățat societatea că trebuie să facem. Vă amintiți că v-am citit dintr-o carte despre frecvențe și despre undele cerebrale, alfa, beta, teta și așa mai departe. Voi încerca, dacă pot, urmăriți voi primul comentariu, să pun un clip ca să vedeți cum funcționează lucrurile și nu spun mai mult acum. Am mai spus în alte citiri că aceasta este o platformă de divertisment. Sigur că da, este o platformă de divertisment. Această emisiune este una de divertisment și nu dețin eu adevărul absolut. Și aici pun ghilimele. Cine înțelege ce vreau să spun, înțelege. Este o formă de a proteja, într-o oarecare măsură, conținutul. Mai departe, 2 și 5 ni-l dă pe 7. 7 este un număr al interiorului. 7 este un număr care trebuie să învețe pe ceilalți ce nevoi are. Este o zi în care în parteneriatele voastre să nu reacționați, în relațiile voastre să nu reacționați, ci să spuneți omului de lângă voi după cum urmează: uite, eu asta simt și pentru mine lucrurile ar funcționa în felul următor. De ce? Pentru că 7 este o cifră care vorbește despre mistic, este o cifra intuitivului și este un număr complex, neînțeles. Este o cale a lupului singuratic, să spunem, a omului care se caută pe sine, mai ales dacă la 7 ajungem prin 3-4. Uite, în acest context ajungem prin 2-5 astăzi. Vorbim aici despre a spune celui de lângă tine ce te doare. Acest canal are la bază tarotul, dar are la bază și modalități aplicabile în viața de zi cu zi, prin care să ne schimbăm
viața. Nu citesc doar tarotul, vorbesc aici despre psihologie, filosofie, dar și despre toate ariile din viața mea pe care le-am întâlnit, despre toate informațiile pe care le-am citit, pentru că am Mercur în Pești, creierul meu este ca un burete, pur și simplu citesc orice și la un moment dat informația se cuplează. La un moment dat pot extrage o concluzie. Așa cum am spus, nu am adevărul absolut, este doar o încercare de a transmite ceea ce știu eu cu gânduri bune, că vă poate ajuta și pe voi. Că toată cunoașterea este informație și nu trebuie să rămână la cineva anume. În vremuri în care sufletul omului contează și lupta pentru suflete se dă. Este o luptă spirituală acum în jurul nostru. Mai departe. Da, deci avem numărul 25, iubire universală. Aveam ascendentul în Taur. Oamenii te pot percepe astăzi foarte sigur pe tine, dar tu în esența ta să fii complet diferit. Deci poate fi o distorsiune a percepției celorlalți despre tine. Pe de altă parte, ascendentul acesta în Taur dă o frumusețe, o dulceață, o senzualitate aparte. Deci dacă ai ceva de obținut astăzi cu vorbă bună, cu vorbă blândă și cu o tonalitate a vocii caldă, poți obține ceea ce îți dorești. Din nou vorbim aici ca și guvernatoare despre Venus. Venus care, după cum spuneam, este în Capricorn, este o Venus serioasă și tradițională. Fii tu astăzi serios, fii tu mâine serios și vei vedea cum lucruri bune ți se întorc. Aveam în casa a 12-a Jupiter și Uranus, ceva neliniște poate legată de bani, ceva lucruri care nu sunt clare. Ei vor ieși în lumină în curând. Posibil să apară cheltuieli pe data de 25, dar și oricând altcândva, pentru că acest calendar este inventat. Noi l-am făcut, noi oamenii. Cândva, altcândva, să spun așa. Deci posibil să apară în zona voastră de interes astăzi cheltuieli legate de casă, bani pentru casă, bani pentru facturi sau am un câștig de acasă, vreau să fac ceva legat de casa mea, pentru că racul în sine este atașat de casă. Pe de altă parte, mici atașamente legate de bani sau să nu vă supărați dacă ceva nu vă iese în această perspectivă financiară. Pentru alții dintre voi este foarte importantă relația de cuplu sau s-ar putea să fiți mai sensibili și emoțiile voastre să fie puțin amplificate, să o ia razna astăzi. Este doar un moment. De la zi la zi, energia se schimbă și percepția noastră se poate schimba. Din percepție în perspectivă, să vedem mai amplu, să vedem mai clar totul. Intrăm pe energia vărsătorului cu toate tunurile înainte. Voi începe filmarea zodiilor, așa cum am timp, și voi avea rugămintea, ca de obicei, să aveți un pic de răbdare și să le luați așa cum apar. De foarte multe ori nu le pot posta în ordine din diferite provocări tehnice pe care le am. Cu răbdarea trece marea, le scot pe toate și le scot în ritmul meu pentru că am o viață foarte activă, sunt mamă și copilul meu este în afara oricărei liste de priorități. Ce fac pe lângă este din pasiune, din noblețe, din chemare, din menire, din drag, din dorința de a face bine. Știu că în lumea în care trăim oamenii au luat o raznă, știu și mă îngrozesc și eu de multe ori. Dar asta nu înseamnă că încă nu există pe pământ încarnate suflete care au bune intenții. Așadar, eu vă mulțumesc fiecăruia dintre voi și v-aș răspunde cu mare drag tuturor în parte. Apuc să răspund imediat ce postez clipul, de cele mai multe ori pentru că sunt cu mâna pe telefon, dar nu-l țin în mână. Pentru că nu ne face bine, are emisii și pentru că nu vreau să mă vadă cea mică cu telefonul în mână și să-i transmit această imagine că noi trebuie să avem telefonul în mână. Încerc să o țin departe de aceste lucruri și de aici lesne de înțeles, dar vă mulțumesc fiecăruia dintre voi în parte și nu vreau să omit pe nimeni, fiecăruia pentru tot, pentru că sunteți aici, pentru că ne sprijinim reciproc. Este un schimb, să știți. Să vedem mai departe. Avem să ne mișcăm corpul, să facem mișcare, să mișcăm energia în esență. Vorbim despre mișcare, vorbim despre o casă a 6-a în astrologie, vorbim despre sănătate fizică, mentală și psihică. Vorbim despre dans, vorbim despre respirație și despre a
curge, a lăsa lucrurile să se întâmple. Casa a 6 era tot în balanță, deci tot Venus ne guvernează astăzi, cumva ziua. Energia planetei Venus va fi resimțită pe deplin. Ce înseamnă asta? Venus înseamnă și artă, da? Venus înseamnă frumos. Încercați să vă conectați la lucrurile pe care le puteți face bine, nu la cele pe care nu le putem schimba. Hai să ne concentrăm pe ceea ce funcționează și pe cum putem face ceva bun, decât să ne concentrăm pe ceea ce nu funcționează și să ne luptăm cu morile de vânt. Este o libertate de mișcare. Este o libertate de mișcare. Și uite, vă povestesc. Nu e pentru plictisiți, canalul nu mai repet, în fine. Vă povestesc un caz concret din viața mea. Luni, nu am lăsat-o pe cea mică să meargă la grădiniță cu gândul de a preveni o anume situație. Au mers la teatru și asta însemna ca toți copiii din grădiniță să fie sub aceeași cupolă, în aceeași cameră, unde se pot îmbolnăvi. Există în acest moment, prin grădinițe, școli, gripa A. Și am zis, prefer să nu meargă luni la grădiniță și să meargă toată săptămâna, să fie cu prietenii ei și cu colegii ei acolo. A fost și foarte frig afară, au fost minus 11 grade. Intuiția asta mi-a spus, asta am făcut. Ea evident că s-a supărat știind că trebuia să meargă. În noaptea respectivă s-a trezit plângând, mami mă doare piciorul, mami mă doare piciorul. Am dat-o cu uleiuri esențiale, am luat-o în brațe, într-un final, până la urma urmei a adormit. Oasele au legătură cu mișcarea. Ea a avut un conflict ușor legat de devalorizare, dar și de incapacitatea de a mă deplasa. Nu am ajuns acolo unde am vrut eu să merg. După ce a adormit, bine de tot, i-am vorbit în somn și am explicat că este în siguranță, că am protejat-o. De ce? Nu de teama virusului. Virusul nu există, există microbi pe care, da, toți îi avem în noi. Însă, în contextul în care ea ar fi intrat într-un egregor, s-ar fi putut reactiva foarte ușor pârghiile unui conflict anterior mai vechi pe care ea îl avea. Și atunci am zis, ok, prefer în această perioadă să o protejez. Așa am gândit eu, nu spun că am făcut bine, nu spun că am făcut rău. Însă a doua zi, din câți copii de la ea din grup au mers la grădiniță, 10 au trimis mesaj că rămân acasă pentru că deja s-au îmbolnăvit. Exact așa este și aici. Te simți valoros, simți că ceea ce faci tu contează și ai libertate de mișcare. De ce am știut că a fost din cauza mea, să spun așa, pentru că acuza dureri pe piciorul drept. Drept, emisfera dreaptă are legătură cu mama. Dacă știm cum să citim, înțelegem. Am reparat. A doua zi, țopăia prin casă, era ca nouă. Ca să mă înțelegeți de ce v-am spus, nu pentru că am făcut eu ceva grozav, pentru că m-am simțit vinovată în primă fază, ci pentru că așa funcționează toate lucrurile. Noi le activăm prin minte. Există, da, conflicte în noi care ulterior sunt somatizate în diverse boli și nu știm de unde ne vin și de unde ni se trag. Regenerează-ți viața. Ceva se schimbă aici pentru voi. Claritate, spațiu pozitiv, minte pozitivă, abordare pozitivă și armonie. Da, este o zi a armoniei. Este o zi prin care, dacă astăzi faceți ceva în legătură cu provocările pe care le aveți, puteți căpăta claritate sau lucrurile devin cumva foarte legere pentru voi. Vă întorc rezultate optimiste, favorabile. Ador energia vărsătorului, eu o am pe Venus în vărsător și pur și simplu Venusa mea se simte bine. Mă simt bine. Hai, vă transmit și vouă din energia asta, poate se ia. Ia să vedem. Avem aici o persoană de aer. Vorbim despre gânduri, vorbim despre geme în balanță și vărsător. Uite, vorbim despre rutină, despre viața noastră așa cum este ea în fiecare zi, pe care o putem schimba prin gânduri pozitive. V-am spus că dacă noi ne trezim de dimineață și primul lucru pe care îl facem atunci când deschidem ochii este să oftăm și să spunem, oh, iar o iau de la început, deja vă programați creierul să aveți o zi dezastroasă sau plină de provocări. Balanța era în acest moment în casa a 6-a și vorbește despre o interacțiune cu toată lumea astăzi, dar care poate fi armonioasă dacă eu sunt înțelept. De ce? Pentru că este realitatea mea. Din realitatea mea se proiectează și se emite
acest potențial bun. Vorbim aici despre a fi rațional, a avea idei, a gândi foarte repede, a veni foarte repede ideile sau a găsi răspunsuri foarte rapid la ceea ce mă preocupă. Astăzi, a nu mă lăsa condus neapărat de emoții, ci mai degrabă a fi matur. Despre asta este vorba astăzi. Ce s-a întors aici? Prea multe. 50% copilărie și, uite, dormitor, pat. Ia să vedem ce poate fi aici. Inocență, joacă de copil, creștem, uite, parteneriate care pot crește, care pot dura în timp foarte mult. Uite, Saturn în Pești ne spune maturizează-te sau ceea ce poți tu face acum crește, iar Saturn în Pești este în casa 11 a viitorului, a idealurilor, a grupurilor de oameni din care pot face parte. Deci întâlnesc astăzi oameni sau mă conectez cu oameni alături de care pot crea în viitor o relație stabilă sau fac parte dintr-o comunitate. De ce? Pentru că va fi foarte important în vremurile acestea să facem parte dintr-o comunitate stabilă. Mă pot conecta cu cineva din trecutul meu și este o zi, o perioadă lipsită de griji, pentru că o fac eu să fie așa. 50-50%, unii dintre voi s-ar putea să vă simțiți apăsați, dar pentru toată lumea este un potențial de a ieși din această stare joasă, de a ne alinia la vibrație înaltă. Iar aici, după cum v-am spus, ascendentul acesta în Taur este senzual, da? Și avem o casă a 8-a unde se regăsește Venus în Capricorn. Uite, casa Scorpionului care ne spune și numărul 6 cu armonie, pe care îl avem de 2 ori aici, care ne spune mă simt în siguranță în relațiile mele, este ok, creativitatea mea crește, resursele împărtășite, fac parteneriate bune, strategice, solide, din care toată lumea câștigă. Am posibilitatea de a mă retrage de acolo de unde nu-mi convine, să ies dintr-o comunitate, dintr-un grup de oameni cu care nu mai rezonez. Atât de simplu. Uite, astăzi o să le iau pe astea. Așa m-a inspirat Venus în Capricorn. Relații, plan material și emoțional. În zona relațiilor avem 6 de spade, cavalerul de monede și 8 de bâte. Pentru cei care sunteți singuri, aveți un gând predominant, zăboviți asupra unei persoane sau asupra unei idei de relații care vine, să știți, dintr-o frică de a nu fi singur. Vreau să fac absolut orice, să scap și eu de singurătatea asta. Să am pe cineva alături cu care să pot conviețui, spun cărțile aici. Bun, rău, mai rău e fără rău. Să știți că acest cod 25 vă spune că dacă dragoste nu e, nimic nu e. Dacă nu vine dintr-un loc pur și vine doar din ideea de plan material, de a nu fi singur, de a avea un partener ca să nu fiu și eu singur acolo, s-ar putea să nu se întâmple la fel de repede precum ați vrea voi sau să intrați în temirce provocări. Există potențialul să cunoașteți pe cineva rapid, pe cineva care să gândească ca voi, să vrea și el sau și ea o relație și da, lucrurile să funcționeze, dar să fie așa un fel de avarie. Mergem cu 3 cauciucuri la mașină bune și cu roata de rezervă, ceva de genul acesta, adică să nu fie neapărat împlinirea sufletului vostru. Deci să fiți puțin atenți la faptul că puteți accepta ceva doar de dragul de a fi. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici s-ar putea voi să fi fost într-o perioadă de avarie și să găsiți o soluție la ceea ce vă neliniștește în această perioadă. Văd acțiune în cuplurile voastre, văd acțiune în relațiile voastre, dar nu la fel de consistentă sau poate lucrurile nu se desfășoară la fel de repede precum ați vrea voi. Cavalerul de monede este, să știți, o persoană foarte, foarte statornică, dar care, într-o oarecare măsură, persistă într-un fel anume de a fi. Poate partenerii voștri fac același lucru repetitiv și voi ați vrea să se schimbe puțin lucrurile, ați vrea ceva mai mult.
aveți niște planuri, aveți o dorință, aveți o idee, iar partenerii voștri nu par neapărat să dea semne de gândire poate abstractă sau profundă ca voi în această zi. Este o zi pentru înțelegere, este o zi în care cu vorbă bună, senzual și cu înțelegerea aceasta a taurului, cu conceptul, cu arhetipul taurului acolo invocat în familiile voastre, să încercați să vedeți că totul are legătură cu o zonă de confort și cu o teamă de a nu risca, de a nu pierde ce avem. Deci cam asta este tema în zona relațiilor voastre. Este o zi destul de liniștită, o perioadă destul de liniștită în care cam orice se poate rezolva. 50-50. Lași tu de la tine, las eu de la mine sau hai că vedem cum facem să fie bine pentru toată lumea. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici există un gând. Un gând, dar vedeți că este un gând la cineva și la ideea pe care eu am avut-o despre acest om. V-am povestit acum ceva timp în citiri că noi ne îndrăgostim în lipsă, că noi ne creăm în mintea noastră o imagine despre omul pe care îl iubim singuri. Creierul nostru începe și spune ce-mi place de el, ce-mi place de ea, vai ce frumos e, vai ce frumoasă este și cumva toate gândurile astea ajung în subconștient, dar se creează o imagine despre potențialul omului respectiv, nu așa cum este el exact. Deci noi nu atingem cu acuratețe, nu canalizăm, nu captăm cu acuratețe exact personalitatea omului respectiv, ci idealizăm, cum să spun, îl învăluim pe omul respectiv într-o idee foarte romantică și atunci când relațiile nu funcționează, noi ne conectăm la ideea noastră despre omul respectiv, nu la cum este omul de fapt. E o iluzie. De foarte puține ori noi chiar ne îndrăgostim pe bune, pentru că așa funcționează creierul nostru, pentru că al nostru subconștient înmagazinează informația pe care noi o transmitem acolo și la început este așa ca un fel de lună de miere. Vai, ce superb este totul, trăim pe un nor și după când ne lovește realitatea avem senzația că noi suntem de vină sau că cineva ne-a făcut ceva. Nu, tot noi ne-am hrănit și ne-am alimentat. Iar voi aici aveți, cei care sunteți în perioada de despărțire, gândul la potențialul pe care l-a avut omul acesta, dar din perspectiva voastră, în viziunea voastră. Iar aici din nou spune că poate funcționa, dar vezi că nu ești 100% realist, iar Venus din Capricorn spune maturizează-te, s-ar putea tu să porți în suflet și în minte o idee despre omul respectiv, cum a fost el sau cum ai fi vrut tu să fie. Și omul respectiv să nu se ridice la valorile tale, la așteptările tale, pentru că o aveam pe Venus în casa 8-a. Este o temă foarte importantă astăzi aici în care ne ies la suprafață din mental, din corpul mental, din planul mental, ideile, cum să vă spun, facem click cu realitatea. Putem face click astăzi cu realitatea fără să ne doară. Să vedem. Ce ne spune 6 de spade? 6 de monede. Ne spune că nu suntem avantajați, că s-ar putea cei singuri să acceptați sau să vreți și voi pe cineva, dar vedeți, să nu fie această bază a iubirii universale, să nu vină din iubire pură, să vină doar din ideea de a nu fi singur și să fiți atenți la această tendință, fix acum când vorbim noi, pentru că dacă voi ați cunoaște pe cineva acum, ar exista această tentație de compromis. Pentru cei care sunteți în relații deja, aici există o nevoie ca cel de lângă noi să ne îndeplinească nouă așteptările sau să facă cum vrem noi, sau voi să fiți cumva dezavantajați și să vă mulțumiți poate cu puțin sau să vă mulați voi pe cerințele partenerului vostru. Sau omul de lângă voi să facă același lucru în fiecare zi și voi să simțiți cumva că sunteți dezavantajați în această postură. Poate aveți mai multe responsabilități, poate sunteți mai buni în managementul crizei sau poate trebuie să luați, să culegeți lucrurile de unde ei le lasă, pentru că altfel nu se fac, nu se duc la bun sfârșit. Și în această zi puteți să vă dați seama despre toată această dinamică și cumva puteți purta discuții sau puteți delega. Puteți delega, puteți face un schimb de poli și puteți delega. Spuneți-le oamenilor cu care sunteți într-o relație, uite, asta mă doare, uite, așa mi-ar plăcea să fie. Amintiți-vă de numărul 7.
Suntem neînțeleși poate astăzi, dar nu ne doare, nu ne deranjează, explicăm și găsim o soluție. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, vedeți, aici este o situație care la fel vă dezavantajează. Casa 6 din astrologie care era în balanță și nu numai, acest 6 de monede ne vorbește despre mă mulțumesc cu ce-mi dai. Și ideea aceea de potențial în mintea noastră, cum ar fi fost omul sau de cine m-am îndrăgostit eu în capul meu, s-ar putea asta să iasă la suprafață și să spuneți, măi, dar stai că totuși omul ăsta de care m-am despărțit eu nu era chiar așa minunat. Pot apărea acele lucruri astăzi. Clarifică aici 8 de bâte. Am obosit să-ți spun sau am obosit să caut pe cineva și mă mulțumesc cu puțin sau am obosit să aștept să vin apoi. Poate fi o energie. Poate fi și o energie care ne spune că ne-am consumat, ne consumăm poate foarte mult în relațiile noastre astăzi. Iar Venus din Capricorn ne spune maturizează-te și uită-te la tine, regenerează-te pe tine, fă tu ce poți să faci, tu, fără a avea așteptări de la ceilalți. Sau poate lucrurile la nivel sexual aici au scârțâit și această provocare a fost prezent acolo în mintea voastră. Pe de altă parte, s-ar putea ca partenerii voștri sau oamenii cu care sunteți voi în relație să aibă apăsări, să vrea foarte multe lucruri de la voi, să simțiți așa cum vă iau din energie astăzi. Da, sunt și oameni care se hrănesc cu energia celorlalți, să știți, fie că își dau seama, fie că nu. Dar o fac. De ce? Pentru că nu se mai pot conecta la câmpul de energie. Și nu mai pot folosi fluxul normal, vedeți? Flow, fluxul. Aici. Pentru că nu știu ei cum, s-au îndepărtat de credință, de suflet. Și 6 de spade la duce pe regele de spade, vărsătorul. Dacă vrem ca lucrurile să fie bune astăzi pentru noi, trebuie să fim foarte raționali și nu emoționali și atașați. Luna aceea din Rac vorbește despre a fi atașat și am fi frică, să fac un pas înainte. Regele de spade, un om care judecă corect, limpede și spune ok, ca să facem ceva, să începem ceva astăzi, chiar dacă avem provocări, uite, ne gândim la toate aspectele din această provocare, vom analiza foarte bine, ne vom folosi de forța noastră creativă, dar nu vom lăsa emoțiile să ne copleșească în relațiile noastre de cuplu astăzi. Voi lua o carte de aici să vedem în relații ce ne spune energia. Labirint. Labirint și 2, vărsător. Regele de spade este vărsătorul și în casa a doua aveam luna în Rac. Nu mai fi așa emoțional, încearcă să privești lucrurile mai detașat, cu mintea mai limpede. Pentru că nu e totul pierdut, nu rămâi singur o viață. În relația ta de cuplu, dacă astăzi ceva nu funcționează, este o zi, este o stare de moment pe care o puteți repara, pe care o puteți discuta. Voi aveți puterea să aduceți lumină în orice situație întunecată. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, vi se spune că te învârți în cerc, că tu ai așa o idee despre omul ăsta sau te-ai fixat poate pe o idee, dar trebuie să vezi dacă nu cumva este în imaginația ta totul, dacă este concret și real ce îți dorești și că o situație se poate rezolva. În zona relațiilor astăzi avem parteneriate care se rezolvă, avem vibrație pozitivă și soluții în tot ceea ce ne frământă. Excelent, zic eu. În zona planului material avem 7 de spade, 9 de monede și soarele. Aici unii dintre voi ați avut o apăsare, cineva v-a mințit în legătură cu niște bani și veți afla cine. Pentru cei care simțiți că ați fost trădați, care simțiți că nu sunteți plătiți corect, pentru cei care simțiți că sunteți neîndreptățiți aici în zona financiară, o veste bună vine către voi. Se întâmplă ceva care să vă facă să vă simțiți bine și independenți. 9 de monede spune vreau să fiu independent, nu mai vreau să fiu la mâna sistemului, vreau să fac ceva care să nu mă mai ducă pe mine către taxe și impozite sau chestii de genul ăsta. Pe de altă parte, atenție la taxe și impozite, la case de marcat, la lucruri pe care le declarați, la aceste provocări care s-ar putea să-și facă simțită prezența
astăzi. Pe de altă parte, vi se spune să fiți atenți la ideea de independență financiară sau de a fi pe picioarele voastre, pentru că s-ar putea să cădeți într-o capcană. Pentru alții dintre voi, cineva care înainte v-a luat dreptul, acum vă întoarce ceea ce meritați. Dacă cineva v-a trădat într-o anumită privință aici, dacă ați fost implicați în niște bârfe la locul de muncă, în acest moment se poate face lumină, se pot clarifica niște situații destul de încălcite. 7 de spade. Ce ne spune? Cavalerul de monede. Cavalerul de monede la zona de relații, cavalerul de monede aici, în zona relațiilor de parteneriate, de afaceri. Veți găsi o soluție, veți găsi o cale să vă reglați conturile. Pentru alții dintre voi veți găsi o promisiune sau cineva care înainte v-a promis ceva, acum poate să se țină de promisiune. Sunt șanse să vi se întâmple ceva ce așteptați voi în zona asta a serviciului, în zona planului material de mult. Judecata, o revenire asupra unei discuții financiare, cineva vă întoarce niște bani, se măresc salariile, pensiile, există o discuție aici despre acestea, vă bucură ceva, vi se întorc niște bani, vi se, cum să vă spun, clarifică o situație poate și în instanță, vi se întoarce un drept cuvenit. Și 3 de bâte. Curând veți primi niște vești bune în zona financiară care vă bucură. Vi se întoarce aici roata. Veți avea o șansă bună să duceți la bun sfârșit ceva, să primiți niște bani, să aveți o creștere, să găsiți ceva. Unii dintre voi așteptați să plecați peste hotare. Se poate întâmpla acest lucru. Dress to impress. Cineva care înainte v-a spus ceva și nu s-a ținut de promisiune, acum o va face. Sau puteți discuta și vă puteți cere drepturile, puteți cere o explicație. Foarte înțelept așa și foarte lipsit de atașament emoțional, pentru că veți descurca o situație care s-a împotmolit. Pentru alții dintre voi mergeți la un interviu, așteptați o veste și o primiți. Pentru alții dintre voi să nu vă lăsați păcăliți de aparențe aici în zona financiară. Nu vă lăsați păcăliți de aparențe. Negociem. Da, pentru unii dintre voi sunt interviuri, pentru alții dintre voi sunt acele ocazii în care se poartă niște negocieri pentru banii voștri, se negociază și vă veți simți ușurați sau mergeți la niște interviuri, purtați niște discuții cu niște oameni, parteneri de afaceri, clienți, dar care pe termen lung sau în esență vă vor aduce vă o bucurie. Sunt rezultate optimiste pozitive aici. În zona planului emoțional avem pajul de monede, înaltul preot și roata destinului. Iar aceste lucruri spun, uite, peste tot avem monede. Lucruri concrete. Venus în Capricorn spune și bani, și iubire, toate trebuie să fie mature, să nu picăm în iluzie, în visare astăzi. Pajul de monede spune că cineva are o intenție foarte serioasă cu tine și că, uite, asta este o șansă reală. Să primești un angajament, să primești un serviciu, să primești o veste bună, să ai o discuție cu cineva care se ține de promisiune, să vorbești despre ceva, mergem acolo și facem X lucru, da, cineva se va ține de promisiune, să intri într-o relație, cineva cu care tu vrei să ai o relație, în sfârșit, dă semne în aceeași direcție cu tine, mergeți în același loc, către același drum, ceva ce tu îți dorești se poate îndeplini. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici este o discuție despre bani, este o discuție care s-a tot repetat și acum se încheie, veți respira ușurați, într-o anumită privință, în ceva ce aveți voi aici, în casa voastră, la nivel medical. Pentru unii dintre voi este o șansă, pentru alții dintre voi este un tratament care vi se prescrie și dă roade. Uite, 7 de monede, trebuie doar să aveți un pic de răbdare. Pentru alții dintre voi vă vindecați de ceva cronic. Ceva care a fost cronic se transformă în ceva temporar. Sau vedeți la diagnostic, vedeți la trăirea voastră, la sentimentul vostru. Alții dintre voi în sfârșit vă simțiți eliberați de ceva, vă eliberați de ceva. Roata destinului este o karmă. Ceva ce a durat foarte mult timp, acum se dizolvă. Din nou un altul preot, ceva foarte stabil. O veste,
ceva foarte stabil, de la un om puternic. Primiți ajutor de la cineva. Dacă așteptați ca cineva să vă ajute, vă ajută. Uite, asul de cupe. Este un specialist, un medic, un notar, un avocat, un arhitect, oricine care este expert în domeniul lui, vine cu un răspuns favorabil pentru voi și voi respirați ușurați. În sfârșit vi se deblochează o situație. Pentru alții dintre voi, cineva care înainte v-a ignorat, 50-50%. Acum este matur, dacă ați vorbi, lucrurile ar sta diferit. Este o șansă să reluați o discuție, este o șansă să faceți ceva, este o șansă să vă angajați în alt loc, este o șansă pentru zona medicală să vă vindecați, să vedeți o îmbunătățire în starea voastră de sănătate. Să cunoașteți pe cineva nou. Asul de cupe este o iubire nouă. Cineva nou cu care nu credeam că lucrurile pot merge atât de bine, pot avansa atât de repede și pot ajunge într-o relație stabilă. Uite, cineva care mă ajută să mă vindec de răni sau în momentul în care eu îmi dau seama că nu sunt o victimă. Pentru că această stare de victimă se întâmplă după cum urmează. Ori sunt o victimă și aici s-a făcut abuz de putere, furt de energie în coduri, Matrix-ul a lucrat și eu chiar am fost o victimă. M-am regăsit lângă un om alături de care aveam karmă. Așa funcționează lucrurile. Talismanele. Ești minunat, ești atrăgător. Da, aveam ascendentul în Taur. Suntem ceea ce credem că suntem. Acesta este un lucru foarte adevărat. Prin ascendentul în Taur, dacă eu astăzi mă simt bine în pielea mea și ceilalți, pentru că am casa 6 în balanță, mă vor vedea la fel. Vreți să obțineți ceva? Emanați voi încredere și veți obține. O gură de aer proaspăt, focul cosmic, din nou focul cosmic, o zodie de foc poate fi aici sau lucrurile se pot derula foarte iute, foarte rapid. Pe de altă parte, atenție să nu trageți concluzii pripite înainte de a vă asigura că toate informațiile sunt corecte. Atenție la mașină, la revizie, la cauciucuri, cum mergeți, atenție la mașină. Sau, nu știu, vreți să reparați mașina și o puteți face, atenție la mașină, la circuite, atenție să nu încurcați benzina cu motorina, atenție, pur și simplu. Ești constanta mea. Cineva care înainte vă ademenea, acum veți spune stop, nu mă mai joc, vreau altceva. Fie în sfârșit veți auzi ceea ce vă doriți. Vă bucură o veste bună, uite, în zona sănătății, ceva ce a fost cronic se transformă în ceva temporar. Și poate nu neapărat cronic, dar ceva ce a fost acolo în simptomatologia voastră, o provocare medicală, în aceste zile vă dă pace. Avem luna. Vă este frică în zona aceasta de iubire de ceva. Lăsați frica. Cineva visează, să știți, la voi. Aveți un admirator aici. Aveți pe cineva care vă poartă iubire. Poate știți, poate nu știți. Cineva care vă cunoaște așa cum sunteți voi. Pe de altă parte, voi vreți să faceți ceva ce vă place și vă este teamă. Să începeți să faceți un lucru anume. Uite, vă simțiți cumva blocați, dar v-am spus astăzi veți avea capacitatea de a vă deplasa. Dacă aveți provocări cu membrele inferioare, coloană, vă veți simți mai bine. Aici avem moartea, o situație care se transformă și pot călători, mă pot deplasa sau obțin ceva acum ce înainte era foarte greu de obținut. O călătorie mai poate fi. Meriți, da, ascendentul în Taur vorbește despre stimă de sine. Meriți, dar uite, tale te duc pe tine în situațiile cu care te confrunți. Învață să fii mai optimist, să vezi viața dincolo de aparențe. Abundență, o nouă cale către succes, către bani și către fericire. Avem roata destinului aici. Nu este totul pierdut. Uite, stabilitate pe care tu o îndrepți acum. Capeți stabilitate, ai oportunitatea să faci ceva ce-ți dorești. Este bucurie aici. Este mâna destinului, ai susținere din partea universului. Trebuie doar să vezi tu situația diferit. Vezi tu situația diferit sau mergi în profunzime. Devine ceva ușor. Scapi de o povară. Ceva ce te apăsa. Soarele, luna și soarele. Ei da,
Yin și Yang, luna și soarele, uite, ești dus, împins de energie către calea corectă. Trebuie doar să ai puterea să spui da. Trebuie să spui da undeva sau să accepti o situație. Aici este o declarație de iubire din partea cuiva. Avem inițiala F și 3 și 4, 7. Spune oamenilor ce te doare și cum te simți, cum să se poarte cu tine. Dacă astăzi te simți neînțeles, mâine te vei simți mai bine. Aici este o energie de copil, este o curiozitate. Cineva este curios să știe ce faci, să știe cum ești. Cineva se interesează de tine, se interesează să știe cum ești și constant o face, să știi. Este un lucru pe care îl poți face acum. Este un lucru pe care îl poți face acum, ceva ce-ți dorești. Și cam atât, dragii mei. Luna martie, berbecul și balanța, poate fi aici pești, pot fi aici și fecioara. O să avem în februarie o lună plină în fecioară, ceva concret, să culegem niște roade. Lucrurile avansează, este progres cu 8 de bâte. Vă mulțumesc tare mult! Să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!